jocurile vor începe în cel mai scurt timp. Succes participanților! Ediția 3 a memorialului Sandu Georgescu la table s-a desfășurat în această dimineață pe terasa restaurantului Tonic Mușceleanca din Câmpul Lung, iar în concurs au fost prezenți 16 jucători. Printre aceștia s-au numărat și câștigătorii precedentelor două ediții, Corvin Dascălu în 2022 și Claudiu Aldea în 2023. S-a jucat pe tablou de 16 cu meciuri eliminatorii spectaculoase și cu răsturnări de rezultat. Uite așa se bate și se aruncă. 41. 4 e 4. 1 te dau afară? Și dacă dau. 3-3. Știam că nu dai. Linie, Baros. No. Eu te bune. Hai, ce să mai rece. În marea finală a ediției din acest an s-au întâlnit Liviu Țiroiu, care a dispus în semifinale de Gheorghe Făgărășanu, și Nini Voinescu, cel care a dispus în penultimul act de câștigătorul de anul trecut, Claudiu Aldea. Începută la ora 12:30, finala Țiroiu-Voinescu a durat aproximativ o oră și jumătate și a fost de departe cea mai spectaculoasă partidă a competiției. A fost 1-0 pentru Nini Voinescu, 1-1 și apoi 2-1 pentru Liviu Țiroiu, 2-2 și într-un final 3-2 pentru Nini Voinescu, cel care a devenit astfel câștigătorul ediției cu numărul 3. O, ce pe bine, faci cu 2 aici. Ha! Nu mai, nu, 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 lasă partea. Bravo. Bravo. Mulțumesc. Bravo. Cine mai credea că mai câștigi tu în marcea cu ultima? Asta e. Mulțumesc. Ne-a Liviu, îmi pare rău. Îmi pare bine. Nu oricum rămânem prieteni, nu? În finala mică s-a impus Gheorghe Făgărășanu, astfel că pentru festivitatea de premiere nu a mai fost nicio necunoscută. S-a terminat și a treia ediție a campionatului de table în memorialul Sandu Georgescu. Au fost meciuri palpitante, cu jucători buni și foarte buni. S-a acordat premiul 3 zarurile de bronz. Darurile de bronz și medalia să dăm lui domnul Gica Făgărășanu. Domnul Gica Făgărășanu, locul 2 și câștigătorul darurilor de bronz, de argint, să arat domnul Liviu Țiroiu. Mulțumim de suflet. Sărătate. M-am cam obișnuit cu locul 2 în ultimul timp. Și locul 1, anul ăsta, zarurile de aur și medalia, domnul Voinescu. Și... Final fericit. Da, da, un final fericit. Am fost participant la toate edițiile. La prima ediție, din păcate, am luat locul 4.
Anul trecut am ieșit în sferturi. Am fost învins de colegul dumneavoastră, Sorin Mățăoanu. Iar anul acesta mi s-a îndeplinit visul de a fi campion și de a-l moșteni pe regretatul domnul Georgescu. O finală grea, cu toate că mai jucasem cu domnul Liviu Țăroiu, căruia îi port un respect deosebit. A fost greu, dar întotdeauna e bine când se termină frumos. Trei ediții, trei câștigători diferiți, jocuri frumoase și nelipsiți chibiți. Până la urmă, sarea și piperul jocului de table. Motiv pentru principalul organizator, Corvin Dascălu, să se gândească încă de pe acum la ediția de anul viitor. Vă așteptăm anul viitor.